există un titlu mai bun. Paneatiile noastre, dar merge și în limba noastră. La începutul anilor 90, toate acestea au fost create pentru stat, dar statului parcă nu i-au fost de mare folos. Și uite, mafia cât de bine știe să le folosească. Dar sărbătorile naționale, Bine, i-am văzut în Piața Mare Adunării Naționale legați cu prosoape și pe Snegur, și pe Lucinski, și pe Voroni. Dar cât de bine stă lui Plahotniuc legat cu prosop și dansând în Piața Mare Adunării Naționale. El înțelege, a luat chiar mai vioi, mai energic decât predecesorii lui. El, ca mafiot legat prosop, arată mai bine decât președinții acestei țări. Da, ziua independenței. Ce au știut să facă cu ocazia acestei zile un Snegur, un Lucinski, un Voroni? Nic, de ce? Dar nu vedeți ce pregătesc mafioții pentru 27 august sub pod de la Telecentru? Paradă militară, domnule! Paradă! Nici mai mult, nici mai puțin! Paradă! Ne întrebăm, dar oare ce zic sărmanii, cei care au adoptat declarația de independență în 1991, văzând cum aniversarea 25 a acestei independențe a fost confiscată în totalitate de mafie? De fapt, am auzit-o pe doamna Nadejda Brânzan, deputată în primul parlament, însă chiar este îngrozită de ce se întâmplă și spune că este teamă că din cauza că mafia alungă moldovenii din țară, nu o să aibă cine să-i îngroape pe bătrâni. Așadar, mafia a luat bani, a luat tot de la noi, adică din bugetul țării a luat bani pentru a-și organiza o paradă militară, a mafiei paradă. Și tot din banii noștri, mafia va întinde hore în Piața Mare Adunării Naționale. De obicei, statele fac parade militare pentru a-i speria pe potențiale inamici. Mafia la noi face paradă pentru a ne speria pe noi, poporul. Soldați! În Moldova, paradă militară nu s-a mai făcut de 5 ani. Așa că voi trebuie să fiți mândri că participați la așa eveniment important. Dar deși nu s-a făcut paradă tocmai 5 ani, pentru că toți anii ăștia Moldova nu a avut un autoritet. Băi, în țarii sărăcii, bani nu-s, s-au furat 1 miliard, dar în schimb, avem autoritet. E clar? Întrebări! Noi azi trecem în pas de marș prin fața tribunii unde așadă slujile lui autoritetul nostru. Slujile este ținul lui autoritet, prim-ministrul lui autoritet, președintele lui autoritet. Pe urmă, ați fi bratoșii lui autoritet. Platon, Iaralov, Palilungi, Harunjan, Morari, Tănasă, aici da, Botnari, ei și alte persoane oficiale. Dar bratoșii sunt niște marișali pentru noi. Așa, uitați-vă la soldații ăștia trei cum fac ei mișcări și fix așa trebuie să faceți și voi. Mai întâi, steag. Steagul trebuie ținut aplecat la 45 de grade față de pământ. Băi, dacă trecem pe lângă tribună și un Iarală, ori un Costea Botnai, ori Doamne ferește finul lui autoritet vede că steagul e mai sus, ori mai jos de 45 de grade, cu un grad măcar, acu băi, atrup cuiu. Băieți, o notă falsă în față de autorități și gata. Vă aluc din orchestră. Eu nu știu, faceți ce vreți, dar să nu falșeviți. Dacă ei dă vâgăuri din cauza voastră, vă omor. Azi să mai poate să vă uitați la note în hârtiuță, dar la parat nici o hârtiuță. Hai, ne-am pregătit? 3, 4 și...
de pe amu scrisoare de adio acasă dacă n-ați să țineți drapelul la 45 de grade de pământ. Mamă, mor am murit pe câmpul de luptă, așa scrieți. Voi nu ajungeți și pe 28 august dacă pe 27 august nu faceți ca lumea. Și-au sus! Și-au sus, am zis! Capul drept! Nu i-a pățat! Nu i-a pățat! Și când ajungem la pățat și era o zice, vă salut, soldați! Voi cu toții să trăiți pe mortalitet! Mai goi! Hai odată, hai! Hai odată, vă rupă! Soldați, sarcina noastră este să găsim un zimbru, simbolul Republicii Moldova. Să-l îmblânzim și să defileze cu noi în piața mare internațională de ziua independenței. Iată-l, domn Șalar! Încriminim căstrigile. Soldat, dă-mi o bucată de pâine muietă în lapte. Soldat, încet de tot, dă-mi o bucată de pâine muietă în... Zimbru, și cu minte. Opriți-l cineva! Aici nu o să întindem mult vorba. Spuneam că miercuri Filip o să raporteze în Parlament despre marile succese ale guvernului și despre stabilitate. Dar noi am compus un cântic pe tema stabilității, așa de... Filip, decât să le vorbesc prostii deputaților, mai bine cântă-le, domnule, un cântic ca lumea. Stabilitate, dulce noutate, stabilitate. Da. Astăzi se împlinesc exact jumătate de an de atunci de când ne-am asumat responsabilitatea pentru a guverna în Republica Moldova. Astăzi avem o realizare a foii de parcurs destul de avansată.